Bine v-am regăsit! Astăzi discutăm despre ce face flamozil într-o plagă. În momentul în care avem de-a face cu o plagă, indiferent cum am obținut-o, că vorbim de o arsură casnică sau de o escară sau de o plagă postoperatorie, flamozil face același lucru. În sensul că accelerează vindecarea, previne partea de infectare, posibilă infectare a plăgii, menține un grad optim de umezeală, fie absorbe excesul de exudat care poate apărea într-o plagă, acea secreție pe care o poate avea plaga, fie, dacă este o tendință de uscare a plăgii, previne formarea crustelor și previne uscarea și crăparea excesivă a pielii. Al patrulea efect este de reducerea formării cicatricilor, mai ales a celor cheloide, și în același timp reduce gradul de durere la nivelul plăgii. Îl găsiți într-o sumedenie de forme, îl găsiți sub formă de spray, care din punctul meu de vedere este cel mai ușor de aplicat. Varianta pentru copii, varianta de unguent, îl găsiți peste tot și în farmaciile online și în farmaciile de lanț, în Rofarm, în BBT, în Catena, în farmacia Tei, în Dr. Max, efectiv peste tot. Luați-l, folosiți-l dacă aveți o plagă acasă care nu se închide și, bineînțeles, dacă vedeți că evoluția nu este favorabilă, contactați-vă un medic de familie sau medicul care se ocupă de plaga respectivă.